Matrițe pentru panouri decorative 3D. Dimensiune 50 x 50 cu 2 cm grosime. Din plastic ABS de 2 mm. Matrițele rezistă la 500 de torsiuni. Panourile se fac din Ipsos pentru interior. Rețeta o primiți de la noi. Vă costă 3 lei să faceți un panou. Fagure. Livrăm oriunde în lume. Avem peste 200 de modele. Model rădăcină. Model tapiserie.